Cum să faci această activare? Te întorci cu spatele la acea direcție. Preferabil să stai așezat, pentru că e complicat să stai 10 minute în picioare și să nu te apuce nervii și tremuratul. Iei loc pe un scaun, cu direcția cu spatele încolo, hai să iau și un scaun, să zicem că încolo am de făcut activare pentru prosperitate, mă așez cu spatele către, hai să mă așez invers ca să vorbesc spre microfon, spre direcția către care am de făcut activarea și mă liniștesc. Pot să-mi pun și o muzică din asta de meditație, ușor, în surdină, undeva în jurul meu. Mă asigur că nu am cățelul, că nu am capra vecinului, că nu bate cuie nu știu cine, că e liniște și cum mă pot liniști, astfel încât scopul meu este să fiu cu spatele, cu această protuberanță occipitală. Nu cu capul să stau așa și cu corpul într-o parte, că da, e bine și așa, dar nu e eficient. Mă întorc și eu cu spatele exact pe direcția aia, cu totul. Și fiind întors cu spatele către acea direcție, mă asigur că nu am factori perturbatori externi. Nici soția, nici soțul, sau îi pun și pe ei să facă. Haideți toți aici în cameră, pe marginea patului, aliniați și facem activarea. Pentru ce? Da, că vă doriți dumneavoastră. Dar nu vine vecinul, nu mă sună telefonul, îmi pun pe mod silențios sau avion, nu-i pe vibrații, să nu fiu perturbat. Bine? Și încep să număr de la 64 până la 1, ca să nu vă pun să vizualizați hexagramele, alea cu 6 linii continue sau întrerupte, cum se transformă de la 64 până la 1 dintr-una în alta. Numărați, vizualizați, cu ochii închiși mai bine. Cel mai bine tehnica meditativă se face cu ochii închiși. Asta vă spun din învățătura pe care o am de la maestru doctorul Jerry Ellen Johnson. Cea mai bună tehnică de meditație este cu ochii închiși, nu cu ochii deschiși, pentru că suntem ancorați de lumea reală. Chiar dacă totul este nemișcat în camera mea, nu trebuie să învăț pătura, ața de la cuvertură, firimitura de pe covor, detaliile astea care de fapt ne ancorează în lumea reală. Trebuie să ieșim un pic din ea și să ajungem în lumea spirituală. Și număr de la 64 până la 1, vizualizând numerele 64 efectiv, scrise 6, 4, după aia 6, 3, undeva aici în fața mea sau deasupra capului meu să fie aceste numere. Chiar nu contează locul, dar trebuie să le vizualizez mari și clare. Și pe fiecare respirație spun sau vizualizez un număr. Nu trebuie să-l rostesc, doar trebuie să mi-l imaginez. Respirație cu inspir și expir, adică inspir 64, expir, am terminat. Inspir 63, adică nu facem nicio pauză de respirație. Inspirăm și expirăm normal, dar pe fiecare respirație, care include inspir-expir, avem un 64, 63, 62, deci în ritmul ăsta. Deci cam undeva în 5 minute, poate chiar mai puțin, am terminat de numărat, poate chiar mai puțin, că durează mai puțin de atâta, în 3 minute, și când ajung la 1, trebuie să mă asigur că sunt în faza denumită stare alfa, sage mode, calea înțeleptului, zice maestru Joy Yap. De fapt este starea alfa pe care cei care practicați și alte tehnici o cunoașteți și este starea specifică de meditație când gândurile mele s-au așezat, sunt line și undele mele cerebrale sunt de o frecvență și amplitudine mai scăzută. Beta este cam așa, iar alfa este cam așa. Da? E un pic mai liniștită. Poate ați încercat câteodată. Este starea de dinainte de a adormi. Mai exact. Dar vă rog să nu adormiți. De-aia vă spun să nu stați întinși, ci așezați pe scaun ca să nu adormiți. Și când ați ajuns la 1, constatați că sunteți în starea alfa și fiind în acea stare alfa, începe practic cererea noastră cimen. Cerere care se face discutând cu entitățile spirituale din cimen. Nu e obligatoriu, chiar nu e obligatoriu, dar e un factor suplimentar în sensul că știi exact cu cine vorbești dacă ești practicant deja de cimen în gea și știi, bă, ăsta e pentru relații, bă, e Harmon, dacă e pentru bani, bă, e Nine Earth. Sunt tot fel de gardieni specifici. Dacă plotați harta cimen a momentului, o să vedeți care este configurația și discutați direct cu acel gardian. Da? Cei care nu știți, nu vă bateți capul. Pur și simplu cereți Universului, cereți lui Dumnezeu, cereți lui Iisus Hristos sau cine credeți dumneavoastră, dar nu confundăm totuși cimen cu religia, că nu este religie.
Este o formă de manipulare a energiei în planul fizic care ne ajută să comunicăm eficient cu planul spiritual. Nu este o religie, bine? Comunicați cu Universul. Doamne, dă-mi Universule ce... Sau dacă eu sunt mai religios din fire, zic, Doamne, dă-mi și mie. Doamne, mă adresez el, Iisuse Hristoase, zic eu Cătălin, care mai merg și la biserică. Poate nu toți merg la biserică și de asta vă zic și detaliul ăsta. Zice, Dom'le, Universule, dă-mi și mie treaba asta, dar trebuie să fie o cerere fermă și explicită. De exemplu, vreau prosperitate. Dă-mi, Doamne, prosperitate. Nu! Cererea trebuie să fie specifică. Dă-mi, Doamne, în 2024 să reușesc ca planul meu de a-mi crește salariul de la, 1500 de euro la 1700 de euro să se îndeplinească până la sfârșitul lunii martie și asta să vină la pachet și cu un bonus de schimbare a mașinii de serviciu și să-mi dea și kilometri suplimentari ca să pot să mă duc și în concedii și să-mi schimbe și echipa cu care lucrez acum, că nu prea îmi place de X, Y și Z, astfel încât să fiu și fericit când ajung la job. Da? Adică foarte specifică cererea. Dă-mi, Doamne, iubire și dragoste. Nu o să primești dacă spui așa ceva. Ai primit deja iubire și dragoste. Ai mama care te iubește, copilul care te iubește, ai oamenii, prietenii tăi care te iubesc. Ai primit deja asta. Vreau iubire și relație, adică vreau un partener de viață, vreau o viață sexuală și intimă plăcută, vreau să crească capacitatea personală de a atrage bărbați sau femei în jurul meu, depinde ce sunt, ca și sex. Cel concret. Vreau să mă mărit. Bun, cum fac? Am ajuns la 1 și spun clar, Doamne, dă-mi și mie în felul următor. Un bărbat, în următoarele 3 luni, care să aibă înălțime în jur de 1,80 m sau mai cu 10 cm, cel puțin mai înalt ca mine. Dar nici cu 2,50 m, că e prea înalt. Eu având 1,50 m, e mare diferența, da? Să fie sănătos, să fie capabil, să fie iubitor. Toate lucrurile care vă caracterizează dumneavoastră ca și parteneră în relația respectivă, să le regăsiți în persoana cu care doriți să interacționați de atunci înainte. Foarte un detaliu, iertați-mă că trebuie să spun și detaliul ăsta, pentru că mi s-a întâmplat anul 2023 de 2 ori să fac astfel de cereri și cu scopul îndeplinit. Este acel detaliu care vorbește despre virilitate reală și nu pe bază de stimulenți medicali. În cazul unui bărbat, bine? Pentru că este posibil să fiți date pe spate doamnelor de mamă ce virile tipul ăsta m-a zăpăcit, dar de fapt el apelează la medicamente. Deci cereți pe lista dumneavoastră atunci când vorbiți de un partener de viață să vă gândiți și la detaliul ăsta care chiar merită. De 2 ori mi s-a întâmplat în 2023 să constat că da, a primit ce trebuia, dar era pe bază de medicamente și s-au despărțit pentru că am uitat să precizăm acest mic detaliu. Intrați în detalii, bine? Când vreți parteneri, când vreți bani, când vreți succes academic, când vreți protecție juridică. Păi nu așa. Vreau ca în dosarul cu Tărescu, în care sunt implicată, și dosarul cu numărul de la judecătoria, în care și spun toată povestea lui Dumnezeu, vreau să câștig sau vreau să nu mai fiu acuzată, vreau să scap de chestia aia. Intrați în detalii, mergeți cu foaia la voi și înainte de activare parcurgeți ce v-ați notat pe foaia respectivă. Bine, foarte important să parcurgeți lucrurile astea. Să știți cu precizie ce cereți Universului. Și după ce ați terminat această cerere, că asta e activarea, este practic o comunicare în care tu dai telefon și ai semnal 6G. Nu că poate nici n-ai semnal în alte situații. Da, e foarte funcțional. Da, o să-mi ziceți, Doamne, dar eu merg la biserică și cer tot timpul și mă rog la Dumnezeu în fiecare zi de 10 ori pe zi. Păi poți să te rogi. Pentru că tu te rogi general și te rogi în momente în care nimeni nu te aude. Înțelegeți cum e asta cu cimenul? Îți dă exact direcția când trebuie să spui rugăciunea ta într-un moment perfect în care comunici ideal și semnal perfect, HD, Full HD, totul 4K, 8K cu Universul și este auzit. Dar atenție că este foarte important că după ce ați terminat activarea cimen, este foarte important să începeți să faceți ceva în schimbul cererii dumneavoastră legat de acel lucru. Deci dacă vreau bani, ok, primul lucru pe care îl fac este mă duc și mi-au agenda și îmi notez să văd ce clienți n-am sunat și trebuia să-i sun. Vreau relații,
Ok, oare de ce nu am relații până acum? Mă uit la mine, poate sunt neglijent, îmbrăcat în general, poate nu m-am aranjat suficient pe stradă ca să fiu suficient de atractivă sau poate nu mă duc la întâlnirile publice în care sunt bărbați dacă sunt femeie. Că poate mă duc numai la din astea cu spiritualitate, unde de regulă vin doar femei, 99% dintre... Și aici, dacă vă uitați, adică eu vă văd, dumneavoastră vedeți numai numele, 3, 4 bărbați și restul până la 61 în momentul de față femei. Înțelegeți? Nu mă duc la întâlniri de spiritualitate dacă vreau soț. Mă duc la întâlniri despre fotbal, unde toți sunt femei și toți sunt bărbați și o singură femeie. Mă duc la întâlniri despre business, unde cam jumate sunt și șansele sunt mai mari să dau și de un bărbat pe acolo. Adică chiar trebuie să faceți ceva și în plan fizic. Să stabilesc pe agenda, gata, am găsit meeting-ul ăsta, mă înscriu, mă duc direct după activare și pac, mă înscriu acolo. Fac ceva în legătură cu lucrul ăla. Dar obligatoriu să faceți, pentru că este regula și în creștinism, e zeciuiala. Da? Trebuie să și oferi ceva. Degeaba ceri dacă tu nu ai oferit. Dar nu ca un schimb de asta, ok, bine, îți ofer dacă îmi dai întâi. Nu, tată, trebuie să oferi, oferă și pe urmă o să primești înzecit. Înțelegeți că așa funcționează lucrurile. Vă rog să mă credeți. Eu n-am început să fac, cum să vă zic, n-am început să fac previziunile zilnic, din 17 februarie 2023 video, ca să obțin ceva. Am zis, eu încep. Dumnezeu are planul lui, eu mă apuc să ajut oamenii, ăia care vor ghiceală zilnică, cum le zic eu, astea cu zodiile zilnice, care e bună, care nu e bună, de ce ar merge. N-am început cu scopul, gata, mi-am făcut planul, trebuie să fac nu știu ce, să atrag aici milioane de clienți. Nu, hai mă să dau. Dau și gata. Ce o fi, Dumnezeu știe. Eu încep să dau. Și am dat. Și ce mi s-a întors înapoi, dragii mei? Și nu este un secret. Mi s-au întors foarte multe cereri și consultații private și foarte mulți oameni înscriși la cursuri și așa mai departe. Dar nu am început să ofer așteptând să primesc ceva. Dacă o fi. Dumnezeu are planul lui, adică la fel și dumneavoastră cu activarea asta. Dacă o fi să primesc. Eu o să fac lucrul ăla pentru că trebuie să-l fac, pentru că așa e normal. Trebuie să-mi scriu mail-ul la clienții aia, trebuie să-mi sun proprietarii sau furnizorii sau ceva. Să faceți ceva în legătură cu subiectul pe care l-ați cerut. Dacă nu faceți nimic, faceți degeaba activarea. Vă rog să mă credeți. N-ați oferit în schimb energie, un schimb de energie. N-ați oferit nimic, ați pierdut timpul la 3:30 dimineața, stând în fund 10 minute și nici nu mai puteți adormi până la ora 5 când de fapt vă trezeați și ați pierdut noaptea. Deci faceți ceva în schimb. Atunci, imediat după ce s-a terminat activarea. Și mai există un lucru la care trebuie să fiți atenți în următoarele câteva zile. Vorbim de următoarele 3, 4, 5, maxim o săptămână. Să fiți atenți la evidential occurrences. Să vedeți dacă universul v-a auzit întrebarea sau cererea, să zic așa, nu întrebarea, și vă dă un răspuns printr-o formă care are legătură cu ceea ce ați cerut. De exemplu, dacă vorbim de relații și vreau un soț, când deschid televizorul, brusc la televizor este o știre despre prințesa cutare care s-a măritat cu, opa, înseamnă că cererea mea a fost auzită. Sau imediat în săptămâna aia primesc o invitație la nuntă de la cineva. Uite, m-am primit, deci clar este legat de cererea mea, vreau soț și am fost invitată la nuntă. Eu tocmai făcusem activarea, deci cererea mea a fost auzită și atunci în momentul respectiv sunt liniștit că a fost auzit ceea ce am cerut și universul din acel moment o să înceapă să lucreze la planul pe care vi l-ați propus. E foarte simplu, nu e complicat. Să faci o activare cimen, chiar e cel mai simplu lucru de făcut, durează 10 minute, însă ceea ce urmează este foarte important, insist, trebuie să, obligatoriu, faceți schimbul de energie oferind energia dumneavoastră făcând ceva legat de cerere. Bine? Cam așa arată o activare cimen. După ce ați terminat de făcut activarea, nu mai e mare lucru de făcut.
Trebuie doar să așteptați și să vă uitați în jur cu ochii cât cepele, să vedeți cum se întâmplă lucrurile, care de regulă se întâmplă rapid. Nu durează ani. Durează câteva zile, săptămâni, poate o lună, maxim 2. Dar lucrurile se întâmplă. Cu condiția să și faci ceva. Vreau bani și afaceri, gata, mi-a făcut activarea, dorm liniștit, 8 ore noaptea și încă 6 ziua, 14 ore pe zi dorm, nu mai lucru nimic, că oricum o să-mi intre bani în cont. Ciuciu, pe românește, nu, trebuie să lucrăm, iertați-mă, dar trebuie să lucrăm, să facem treabă, să stăm, să punem oamenii să fie alături de noi, să mișcăm munții din nou, să facem treabă și o să vină și banii, vă asigur. E cineva de aici care a făcut activări Cimen? Eu da. Wow, ce tare! Acum, din cei care ați avut mâna ridicată, e cineva la care au și funcționat? Bun! A funcționat. Minunat! Minunat, dragii mei! Super! Majoritatea ați ținut mâna din nou ridicată. Super! Perfect!